Timișoara, unde revolta populară a fost o realitate. Lazlo Tökes a fost un oponent al regimului comunist și iarăși a fost o realitate și nu numai al regimului comunist, ci al României socialiste, al Nicolae Ceaușescu și al României în ansamblu. Prezența minorităților religioase și a grupărilor constituite în jurul lui cetățenilor români din maghiară sunt o realitate a Timișoarei. La fel cum represiunea la Timișoara a fost iarăși o realitate, un adevăr istoric și mă refer la faptul că au trecut în decembrie, s-au făcut valuri de către cei de la grupul de dialog social cu celebrul de acum istorie, Mădălin Hodor, vis-a-vis de nu știu ce documente găsite pe nu știu unde. Din păcate, așa se întâmplă la noi în ultimii 30 de ani, fiecare și afirmă niște puncte de vedere fără să țină cont de cele scrise. Celebrul document care incriminează securitatea la Timișoara este publicat de foarte multă vreme, l-am folosit și eu în cartea mea în 2014 și adevărul este că, din ordinul inspectorului șef al inspectoratului Ministerului de Interne Timiș, cadre de miliție și de securitate s-au înarmat în 17 decembrie 1989, duminică, înainte de a primi ordin de la Nicolae Ceaușescu seara după ședința CPX-ului, s-au înarmat și alături de unitățile Ministerului Apărării Naționale au ieșit în stradă și au participat la represiuni, la arestări, la împușcături, la toate lucrurile care au fost oribile și care au dus la cifre ca la arestarea aceea din Timișoara și la ceea ce a fost represiunea. Aceasta este o realitate, deci ca atare un adevăr istoric a fost ocultat, a fost redescoperit și reîntors împotriva unei instituții care are și ea luminile și umbrele ei. Apropo de adevărul istorice, conducerea Supremă Armatei Române, patrulă la Timișoara, cu șeful Marelui Stat Major Român, general Maior Ștefan Gușă, a fost informată în timp real de către oamenii din batalionul 404, cercetare diversiune de la Buzău, care a sosit pe 17 decembrie 1989, duminică, seara în Timișoara, au fost informații în timp real despre câți morți sunt, cine i-a împușcat, identitatea morților. Un singur lucru spun cei de la Ministerul Apărării Naționale că n-au știut, că noaptea aceea de 17-18 decembrie, a fost ziua spre dimineață, ofițerii de miliție din Timișoara îi vor evacua pe, îi vor lua pe cei decedați, cele fază și fază de cadavre, și vor duce la Popeșile Ordeni, într-o operație numită Trandafir, vor fi arși și mi-apoi aruncați cenușa în canalul la Popeșile Ordeni. Mai târziu, domnul, cred că Vadim Tudor în România Mare, a scris și ca și alții, Gheorghe Olbojan, dacă mă știu în zigzag, au vorbit despre faptul că erau agenți secreți maghiari sau persoane identificate, iar mai târziu, prin 1991, generalul Macri vorbea despre faptul că, în interviu, că acești morți nu sunt identificați și că nimeni nu i-a cerut. Din păcate, pentru cei care o să meargă la Popeșile Ordeni, vor găsi acolo numele, prenumele celor care au fost împușcați la Timișoara pe 17 decembrie 1989 și care au fost mai apoi arși și ce nu s-a aruncat în canal la Popeșile Ordeni. Deci, ca adevăr istoric, a existat o revoltă, a existat o represiune, s-a strigat la Timișoara jos Ceaușescu, s-a strigat jos Partidul Comunist, mai apoi la București s-a strigat jos comunismul, s-a strigat la Timișoara chiar și Nel Ion Iliescu, atunci când s-a aflat că vine la negocieri Constantin Răscălescu și lumea a vrut să vină oricine altcineva decât cel care era sub anumit biciul lui Dumnezeu, adică biciul Ceaușescu, scuzați-mă, adică Constantin Răscălescu. Chiar este o carte în care cineva dezamăgit de timpul scurs din 1989 până acum vorbea la inițiativa cărții de faptul că îi pare rău că a strigat atunci la Timișoara să vină Ion Iliescu, iar când s-a făcut ediția a doua a cărții, autorul cărții a scos respectiva frază și asta pentru că, apropo de, cum să vă spun eu, oameni și fapte, ediția a doua a cărții a fost scoasă la Institutul Revoluției Române, pe finanțare Institutul Revoluției Române. Deci, ca atare, nu cred că noi suntem vinovați de faptul că autorul și-a cenzurat propria carte la ediția a doua. Dar un lucru este clar și cel s-a strigat să vină Ion Iliescu. Asta apropo de ce spunea domnul Dragoș Petrescu, președintele Ion Iliescu nu a fost niciodată președintele Frontului Salvării Naționale ca formațiune politică, a fost președintele Consiliului Frontului Salvării Naționale, Consiliul Prozorilor Naționale și a fost un lider informal al Frontului Salvării Naționale, asta pentru un adevăr istoric. Iar pe de altă parte, apropo de adevăruri istorice, și asta pentru că s-a vorbit în sală despre intervenția Statelor Unite ale Americii și cred că este și domnul Fidelescu aici în sală, că cred că va avea o mare discuție publică în curând. Ambasada Statelor Unite ale Americii la București a comunicat domnului Adrian Niculescu, pentru Consiliul Nostru Științific, faptul că pe 22 decembrie 1989 nicio activitate militară americană nu a fost realizată pe aeroportul militar internațional, pe aeroportul internațional Otopeni. Și pe chestia asta este un document oficial cu semnătura Hans Klemm și se va naște o lungă discuție, probabil, în decembrie, vis-a-vis de afirmațiile. Nici mai știu cum s-a afirmat, vrei s-a afirmat, cert e că dumneavoastră, domnule Fritoresc, că ați avut o afirmare. Am afirmat într-un post de televiziune, de aici o întreagă discuție va urma. Asta ca urma în premieră la discuțiile despre adevărul și neadevărul. Un breaking news. Un breaking news.
Povestea implicării armatei române în represiunea de la Timișoara este un adevăr istoric. Înainte ca Ceaușescu să dea ordin în ședința CPI insului seara la 6:30, din ordinul personalului generalului Vasile Milea, armata română a deschis focul la Timișoara. Un adevăr istoric este legat de faptul că presa militară care s-a ocupat de ce a făcut armata română la Timișoara se pare că s-a cam jucat cu informațiile. Iar și un adevăr istoric, vis-a-vis de acel soldat Zaharia Constantin, care se spune că este primul rănit al Revoluției Române. Deci, ca atare, în acest moment avem adevărul și neadevărul vis-a-vis. Primul rănit al Revoluției Române prin împușcare este Leba Bărbat, iar dacă ne luăm după ultimele discuții, primul mort al Revoluției este o doamnă care a fost călcată de un tap. Numai că pentru mine personal, informația vine pe Fidera Televiziunii Maghiare, care a luat o informație de televiziunea franceză în 20 decembrie 1989 și nu știm dacă este un adevăr sau neadevăr. Cred că altă subiect se află în discuție. Referitor la faptul că la Timișoara a tras securitatea, este o treabă care rămâne sub semnul întrebării, deoarece ordinul inspectorului șef al Ministerului de Interne pe Timișoara a fost toate cadrele de miliție și de securitate în civil sau uniform să se prezinte la sediu. Ca atare, civilii care au umblat cu mașini, care au arestat oameni, care au tras, nu știm dacă au fost ofițeri de miliție sau ofițeri de securitate, pentru că Procuratura Militară nu și-a făcut datoria până la capăt și nu a vrut să stabilească după decembrie 1989 adevărurile privind represiunea de la Timișoara. În declarație de la parchetul militar, din acest rechizitor de aproape 500 de pagini care face valul și apropo de procesul care va fi, generalul Spiroiu, ministrul Apărării Naționale, apropo de adevărul și neadevărul, spune foarte clar negru pe alb, în calitate de ministrul Apărării Naționale, am descoperit falsificarea jurnalelor de luptă ale armatei române ca să scoată în evidență faptul că au acționat teroriștii, când de fapt a fost vorba de incompetență militară la nivel tactic, la nivel de comandanți de unități, subunități. Referitor la turiștii străini care au luat cu asalt tancurile armatei române în Caragirocuri. Există, apropo de adevărul istoric, există mărturii de celor care au participat la luptă și care sunt constate într-un volum scos la Timișoara și care povestesc foarte clar că având o experiență militară, cum i-a făcut armata la tancuri sau aflat în cara tancurilor, care, și aici este absurdul, situația a fost scoase cu muniție de război, două dintre ele, și celelalte fără muniție de război. Asta apropo de competență și incompetență. Referitor la presiunile, ca adevăr istoric, într-adevăr, Ungaria a făcut o presiune masivă împotriva României Socialiste, a pus în dificultate statul român și serviciile noastre de informații și putem vorbi despre posibilitatea ca Ungaria să declanșeze un conflict cu România Socialistă pentru a prelejui intervenția Uniunii Sovietice și a pactului NATO, respectiv a statului tarnesc cu precădere, pentru a pune în discuție Trianon. Există adevăruri legate de acest lucru, există informații. Referitor la turiștii străini, precădere cetățenii sovietici prezenți în spațiul Timișoarei, în ciuda tuturor lucrurilor care se vehiculează prin presă de 30 de ani și prin diferite cărți care se repetă, eu am pe masă la mine la birou vreo 3 variante oficiale din partea statului român, vis-a-vis de adunare, scădere și tot nu ies cifrele. Și singura chestie care cred că este corectă este cea pe care a făcut asociația 17 decembrie Timișoara, care vărește de aproape 1638 de cetățeni străini, pe care 867 proveneau din spațiul Uniunii Sovietice, precădere. Iar referitor la povestea cu 30.000, colegul Banu a scris în carte despre dedicată genului Caraman și am recitit și eu cu multă atenție și înțeleg că pe un joc politic între factorii de decizie în statul român din anul 1990, domnul general Mihai Caraman a adunat, a scăzut, a împărțit cu observare directă și a zis să facă așa o cifră frumoasă de 30.000 de cetățeni sovietici, care pare să coincide exact cu totalul forțelor speciale spetnați ale Uniunii Sovietice. Logica ne îndeamnă să credem că Uniunea Sovietică nu avea niciun motiv să trimită toate forțele speciale în România în octombrie 1990. Deci, iarăși, suntem în categorie